Doamnelor, domnilor, bună seara! Bun regăsit la o nouă ediție a emisiunii Mix Actual. Sunt Onelia Pescaru și am doi oaspeți în această seară în studioul Mix TV. Nu orice fel de oaspeți, avem o doamnă distinsă. Este vorba de Lorraine Kirby, reprezentanta Universității de Vest din Marea Britanie, cu sediul în Bristol. Bună seara, doamnă, bun venit! Ne bucurăm să fiți în această seară alături de noi. Știe să spună bună ziua, bună seara, mulțumesc! Bună seara. Mulțumesc! Bună ziua, bună seara. Este o prezență extrem de agreabilă. S-a întâlnit astăzi cu elevi brașoveni care pot alege în viitoarea lor opțiune de studiu și ceea ce se numește British School of Business and Media. Am spus corect? Gheți Ghelert, bună seara! Bună seara! PR manager al acestei instituții. Bun venit, de asemenea! Vă mulțumesc pentru invitație, mulțumim pentru invitație. Aș vrea să o întreb pe doamna Lorraine Kirby, cum a fost întâlnirea de astăzi cu elevii brașoveni? So how was the meeting today with the children from Brasov, with the college students from Brasov? I think it was really good. It was really nice to speak to so many students. Cred că a fost foarte interesant, a fost foarte plăcut să vorbesc azi cu atâți elevi. And they were very interested in the different opportunities that were available. Au fost interesați, foarte interesați unii dintre ei în diferitele oportunități pe care le-am prezentat astăzi. And they asked some really good questions afterwards as well. Și la final au fost chiar unii care au întrebat întrebări foarte interesante. Ceea ce înseamnă că i-ați convins. What means that you actually convinced them, right? Ați venit. So, yes, I hope so. Și era normal să se întâmple așa, pentru că reprezentați un brand foarte prestigios în învățământul universitar al lumii. You are representing a very famous and prestigious university from Great Britain. Sigur că există ierarhii și există clasamente și ele vorbesc despre aceste performanțe. There are certainly some rankings amongst universities, and these rankings they talk about the performances of these universities. Dar aș vrea să vă invit să ne amintiți dumneavoastră ce înseamnă de fapt Universitatea de Vest din Marea Britanie, cu sediul în Bristol. But we would like to kindly ask you to share us a few words, a few thoughts about your institution. What does the University of West England located in Bristol means? Okay, so you're right. There are lots of different league tables. There are lots of different ways of looking at the success of universities. Există foarte multe feluri în care o universitate poate fi numită de succes. So we have the Guardian League table. So for 2019, UWE in Bristol was 37th in the country. Există acest Guardian League table, așa cum este denumit în Marea Britanie, unde pentru anul 2019 instituția va ocupa poziția 37, din câte am înțeles eu. And we also Congrats! Thank you. We also have rankings for some of our programs. So, for example, philosophy is 4th in the country. Our architecture programs are 10th in the country. Există clasamente specifice pentru diferitele programe din cadrul universității, cum ar fi filozofia, care este pe locul 9, și arhitectura, care este pe locul 4. So, philosophy you said 9 and architecture. Oh, da, filozofia pe locul 4 și arhitectura pe locul 9 la nivel național în Marea Britanie. Deci iată o carte de vizită impresionantă. That's a really pretty impressive business card you have there. Thank you. În toată lumea, nu doar în Marea Britanie. All over the world, not just in Great Britain. Care este deschiderea pentru studenți din România, să spunem, sau din Europa de Est, în general pentru studenți străini? So what are the opportunities from children from the Eastern European region or from the country of Romania, for example? So one of the things that we offer as a university, we are very much focused on practical experience. Ceea ce oferim noi ca și universitate, în primul rând, este o focalizare deosebită, o aplicare deosebită asupra cunoștințelor practice. We aim to produce ready and able graduates. So graduates, when they leave the university, who can go into the world of work with the right skills. Țelul nostru este de a forma studenți care să fie gata pentru a fi plasați direct pe câmpul muncii, ca să aibă abilități reale de a lucra, să aibă experiență practică dobândită deja pe parcursul anilor de studii. Not too much theory.
There is obviously theory and that knowledge, that foundation of knowledge. Există și teorie, există și, desigur, trebuie să se stăpânească fundamentele cunoștințelor pe care trebuie să le dobândească cursanții, desigur. Deci sunt foarte pregătiți să lucreze, cred că oriunde în lume, nu doar în Marea Britanie. So they are pretty ready to start their career wherever they want in the world, not just in Great Britain after they're going to finish these courses, right? That's correct, and that's Da, este shown corect. in our graduate employability rates, which are 95% for first graduates. Deci rata de angajare după terminarea studiilor este undeva la 95% pentru această instituție. High performance. Yes. O performanță într-adevăr înaltă. Really high performance. Vă recomandă, sigur, niște valori, vă recomandă aceste performanțe, realizări ale absolvenților. These performances, these achievements of the graduate students actually recommend you. Ceea ce înseamnă că și candidații trebuie să întrunească anumite condiții pentru a fi o resursă, o viitoare resursă pentru dumneavoastră. Candidates also have to meet certain requirements in order to be able to attend the classes provided by the university. Ce anume cereți de la cei care vor să se înscrie la această So what do universitate? candidates have to fulfill in order to be able to attend to the university? So it does depend on the degree that they want to study, but Depinde broadly, foarte mult de nivelul de diplomă pe care ei vor să-l obțină. broadly speaking, we accept students from Romania with the Romanian baccalaureate. Acceptă studenți din România, se acceptă studenți cu diploma de bacalaureat din România. They also have to have sufficient English language. Trebuie Even să a UK student has to have English language. Există anumite cunoștințe de limba engleză, desigur, un anumit nivel de cunoștințe. Dar pe care și-l pot ridica în acest timp. Certain level of knowledge they can perfect while they are still studying. Absolutely, yeah. Nu Da. trebuie să vorbească chiar de la început, ca Shakespeare. They don't have to speak like Shakespeare from the beginning. Shakespeare oricum e din alte vremuri. Am înțeles. Bun, ce părere aveți despre ce ați găsit la Brașov, despre colaboratorii What do you think dumneavoastră din about what you Brașov? found in Brasov, about the people British you School are of Business and collaborating in Media. Brasov, talking about the British School of Business and Media? What's your opinion about this? I think it's a really good opportunity for students who may Cred că este o oportunitate foarte bună pentru studenți they may want to stay here in Brasov to begin their studies, but then to complete them in the UK. mai ales pentru acei studenți care vor să-și înceapă studiile aici în Brașov și după o anumită perioadă, 2 ani de zile, desigur, pot să-și continue studiile în Marea Britanie, în anul 3. Pentru că acesta este de fapt principiul, primii 2 ani în România, la Brașov, deci lângă mama, lângă tata, cu confortul de acasă. So this is the principle actually, to have your first 2 years to be attended here in Romania, in Brasov, next to your mother, your father, your comfort given by your home, and after that to go and To spread your wings. Yes, să prindă aripi și să zboare. Nu e așa? Pentru că la început e greu să te rupi de familie, să mergi într-un mediu it's nou. pretty hard uh, for the beginning to these children who just barely turn 18 years old, you know, to să te get acomodezi. break away from their family, to go to a totally strange foreign place, to accommodate in these totally new conditions. Da. Studenții sunt niște copii mai mari până la urmă. After all, we're talking about some children who are a little bit of more age than the normal children we know, so But lots of students do have that courage and they're supported every step of the way. So there's people like myself who can talk to them before they come. We also have lots of help and support at the beginning to learn how we do things. mulți different studenți to au home. curajul de a face acest pas și de a veni la noi, iar pe parcursul educației lor întotdeauna există sprijin și consiliere din partea unor persoane, cum este și Lorenz sau altor persoane care se ocupă în special cu acest aspect. Aș vrea să vă întreb câte ceva și despre colaborarea cu cadrele didactice de aici, de la Brașov, cu care încep acești tineri să lucreze.
Există o supervizare, există o curiculă identică cu cea din So how do you Anglia. feel about working with the teachers here from Romania, the ones that will start guiding these students in their first 2 years? Is there a similar curriculum with the one that you offer in Great Britain? Yes, I mean it's a British qualification, so it is already recognised. The curriculum is close enough to permit the students to come into our final year of a degree. If it wasn't, that wouldn't have been possible. So. Deci vorbim desigur de specializări care deja sunt acreditate de către instituțiile din Marea Britanie, iar programa școlară care... Deja examenul acesta s-a dat. Programa școlară care este aici în România este deja în măsură de a-i forma pe elevi ca să vină și să nu aibă dificultăți în a intra în anul 3 în Marea Britanie. Deci, cum se va face această trecere de la anul 2 la anul 3 pentru ca părinții, care sunt cei care vor ajuta copiii, să-și facă niște socoteli? So how is this actually happening when children have to go from the second year after they finish the first 2 years and they have to go to England, to Great Britain for the third year? How is this actually happening in real life? Okay, so what the students would need to do is to apply to us to say, you know, they want to come and study. And once they have made that application, they're supported with information on obtaining accommodation. We pick them up at the airport. You know, they will be given induction activities to find out how studying in the UK may be a little bit different to home. Nimic mai simplu în momentul în care acești elevi chiar se decid că vor să-și petreacă al 3-lea an de studiu în Marea Britanie, trebuie să aplice pentru acest fapt, iar în urma aplicării cu succes, ei vor fi ghidați pe tot parcursul acestei etape, vor fi primiți la aeroport, li se va căuta cazare, li se va oferi conciliere, li se vor oferi activități pentru a-i... Deci vor fi conciliați și ajutați. Există și niște facilități financiare, pentru că poate mulți și-au făcut o socoteală, au optat pentru a face școala aici, cel puțin primii 2 ani, pentru a încerca să-și optimizeze un buget mai mic. Suntem o țară est-europeană și ne gândim și la acest aspect. So we have to take into consideration the financial aspects of these programs, and are there any sort of facilities for students attending the last year, the third year of college in Great Britain? Because some of them, you know, they do certain calculations about their budgets for the first 2 years. That's why they do attend these 2 years for the beginning in Romania, and only after that they consider to do the third year in the United Kingdom. So are we talking about some specific facilities like financial ones? Can you provide us some more information about this? Okay, so the students who come to the UK to study from the European Union, from 2019 they will still have access to the student loan to finance their studies, their tuition fees. Deci studenții care vor veni ca să studieze în Marea Britanie și în anul 2019 vor avea posibilitatea de a obține un împrumut pentru studenți. Deci un împrumut preferențial. Da, un împrumut preferențial specific sistemului de educație din Marea Britanie. Așa cum se întâmplă în Marea Britanie cu studenții care... right now, right? Da, cum se întâmplă și în zilele noastre. Un împrumut pe care după aceea, lucrând în Europa sau în Marea Britanie, ce posibilitate de returnare? E în condiții mai avantajoase? How do they have to actually return this loan? Because this loan is given, as far as I know, by certain rules, and there has to be some criteria, so they have to be met in order to... That's correct, yes. So, what do they have to do after they get this loan? How do they return this loan? This was the Ei trebuie să-și facă acum niște Do they have to socoteli work și and- copiii și părinților mai ales care îi vor Children and ajuta. parents have to do some certain mathematics, you know, Yes, in order to... Right? Yes. So the rules as they are at the moment, and I'm not the expert on this, and we do have money advisors who can help with that, but the current situation is that students have to graduate, so they obtain their degree, they get a job, and they have to be earning a certain level of salary before they start to pay that loan back. So it's not like a loan you get for a car. Nu este dânsa expertă în a spune exact care sunt condițiile economice, financiare pentru ca să
poate să beneficieze cineva de acest împrumut, dar există personal specializat și pentru categoric a oferi avantajos, consultanță, da? Deci, Iar ceea ce poate să spună, sau ce putem să spunem astăzi este faptul că cei care doresc pentru a obține un astfel de împrumut, după ce termină, trebuie să se angajeze și trebuie să obțină un anumit nivel de venituri, doar în acel moment li se cer bani înapoi, deci nu imediat dați-mi banii, deci există un termen de grație, sunt așteptați să performeze. Deci trebuie să ajungă la un anumit nivel de salarizare, unul destul de consistent, care să le permită tinerilor ca să să-și permită returnarea acestui împrumut. Dar cum ei sunt foarte buni, vor ajunge repede la acel nivel. But, as we all know and we are convinced about the fact that these students are actually pretty good after they finish college, we are more than certain about the fact that they will find a job, a very well paid job, pretty easy after they're gonna finish, and they will be able to achieve that certain level of income that will permit them to start repaying this loan. Exactly. Eu sunt jurnalist și sunt dintre jurnaliștii fericiți din România care au beneficiat de training englezesc realizat chiar de BBC. Deci eu pot garanta. So our moderator, she's a journalist, right? And she's one of the few people who were able to achieve and receive exactly a training from și radio și în televiziune de la BBC. A famous British. You're talking about the BBC. BBC, yeah. The one and only. Of course, and she was able to get a degree both in radio and television, and she's a warranty for the success of these programs. Eu garantez, dar aș vrea să-mi spuneți câteva cuvinte despre învățământul acesta, media și televiziune. Deci ce oferă acest program? So, if you can share us a few thoughts, a few words about the media and the television programs we mentioned earlier. Yeah, again, giving students those opportunities to not just find out how journalism is done, but to actually do it for themselves. So to be writing for the different media, to be learning how to be a broadcaster, then anything that gives them those opportunities is absolutely fantastic. Să nu dăm studenților doar oportunitatea de a învăța ce este jurnalismul, da? Să-i punem efectiv să facă jurnalism încă din anii de studii. Deci vor practica efectiv, să scrie un articol, să se ducă să prezinte... Make an interview! Să se ducă să prezinte știri, să simtă pe pielea lor ceea ce înseamnă practic meseria pe care ei pe care ei și-au ales-o și o vor... Deci foarte practic. Very practical skills are... Exact ca la școala BBC, știu? Am testat. Deci, practic, nu vor face ani buni de teorie pentru a nu fi în stare la finalul anilor de studiu să scrie o știre. So we're not talking about years of study and theory just to learn the fact that after certain years of study they aren't able to write a proper news column or to do some basic broadcasting or whatever. So we're talking about serious practice here. Yes, este foarte important să poți practica imediat. Dar despre școala de business, despre zona aceasta de business, ce ne puteți spune? So what can you share us about the business side of this education? We talked about journalism. Let's say a few words about the business part. So for the qualification is called the HND. So a HND in business would permit Romanian students who complete the 2-year program to enter into the final year of business and management. Deci calificarea la nivelul HND le permite studenților din România pentru a putea să treacă în anul 3 de studiu la programele de business și management. Also business and human resource management and business and accounting and finance. Sau pe partea de business și resurse umane sau business și contabilitate. Mi s-a părut foarte atractivă și ideea implementată cu succes în Marea Britanie, ca după fiecare an de școală obții ceva. It's a really interesting idea for us that in Great Britain you achieve and you actually receive a
certain degree, a diploma after every year of study. I mean, if you finish 1 year, you already have yourself a degree. After 2 years, another degree, junior level, a middle level. We don't have such things in Noi nu Romania. avem în România așa ceva și este foarte important ca fiecare pas să fie cuantificat. Yeah, it's really important for the students that every step they do in education is somehow valued by the institution they attend. It does depend on the qualification that they're studying. Usually the degree, a certificate is only awarded when you finish at the very, very end. So if they start a degree at level 1, they would get their certificate at level 3 in the final year. Depinde și de programele de studiu pe care studenții le urmează. Sunt unele programe care desigur oferă această facilitate, dar Dacă și muncești, sigur că deci da. dacă Dar de regulă, performezi, dacă înveți, dacă... da. Sunt unele programe de studiu unde doar la final primești certificarea faptului că ai absolvit acele studii. Am înțeles. Care ar fi pașii pe care concret trebuie să-i facă un tânăr care este interesat de ceea ce am povestit noi aici? În mare, noi am vorbit foarte general aici. What are the basic steps for a student in order to get in touch with the university, in order to be able to enroll to the courses? What do they have to do? So it depends on the course. So for their HND, that would be applying direct to Avem aici to the college here, reprezentantul, da? Cei care sunt interesați în prima etapă trebuie să ia legătura cu partenerul local de pe zona locală. Adică cu dumneavoastră, cu reprezentanții British School. Media. Exactly. Da. Garantați de dumneavoastră și de Universitatea de Vest din Marea Britanie. Ați bătut palma. Supported by, of course, the... Yes, absolutely. Da, au bătut palma, da? We shake hands on a good deal. Yes, ok. Da, deci legătura cu dumneavoastră și mai Așa apoi... este. And after that... So after that, then they would be helped to apply to us to secure their place. Obviously, we know the program, so we would be able to say, yes, if you complete this program successfully, then you can come into our final Și year. desigur, după ce se vor termina anii de studiu în România, dânsii vor avea garanția și securitatea faptului, așa cum am mai spus, că acei studenți au deja calificarea necesară pentru Garantat a putea, Universitatea de Vest, exact, Marea pentru a Britanie. putea merge mai departe în Marea Britanie la Universitatea de Vest. Și concret îl întreb acum pe Gheții Gellert, deci unde se adresează mail, număr de telefon, noi le vom scrie și pe ecran. Vorbim de British School of Business and Media cu toate datele de contact. Cei care doresc ne pot căuta. Pentru că foarte mulți vor pune mult mai multe întrebări decât Sigur am că pus da, eu toate aici. întrebările sunt binevenite atât telefonic cât și la adresa de mail a instituției noastre. Și colegii desigur vor răspunde în cel mai scurt timp posibil la toate întrebările potențialilor și viitorilor studenți. Am înțeles. După aceste întrebări tehnice aș vrea să mai întreb pe Lorraine Kirby dacă a cunoscut studenți din România, dacă sunt în acest moment studenți din România la universitatea dumneavoastră. Știu că e o atracție pentru Marea Britanie, cel puțin la nivel de aspirație. Își doresc mulți să facă studii în Marea Britanie. Romanian students are actually pretty attracted to go to the Great Britain and follow programs and universities and colleges there. But the question is if you have met students in Great Britain coming from Romania, if you Absolutely, are aware. yes. Da, într-adevăr. Dacă învață bine și dacă au rezultate bune. They do. I've been coming to Romania since about 2013, so I've met lots of students who are interested in studying in the UK. Am avut posibilitatea de a cunoaște foarte mulți studenți și prin prisma faptului că ea vine în România din 2013. Oh, deci prietena țării noastre. And we welcome at UWE in Bristol, we welcome about 20 to 30 students per year from Romania. Deci la Universitatea din Bristol, la Universitatea de Vest, ei au în fiecare an între 20 și 30 de studenți din România. Iar acum, sigur, la Brașov începem cu cele două secții, da, la British School of Business and Media, business și media și televiziune, jurnalism, dar poate vor la arhitectură sau la medicină sau la ce ați spus că sunteți foarte buni. The fields of business and the fields of media and television, but maybe some of the students want to attend architecture or medicine or some other courses, right? Pentru început, aceste secții nu sunt, probabil în viitor le veți avea și la Brașov. Maybe we'll have these areas of study in the upcoming future in Brașov too. Let's hope so, yes. Let's hope so.
Deci pot să meargă direct acolo, da? Există o facilitate de intermediere, da? So in case of anybody decides to attend these courses like architecture and other courses we don't have here in Romania right now, they do have the opportunity to go straight. Of course, yes, absolutely. Good news! Sigur că da. Mulțumim foarte mult pentru acest interviu și aș vrea să o invit în final pe Lorraine Kirby să adreseze un mesaj viitorilor studenți de aici, de la Brașov, care vor veni spre Universitatea de Vest din Marea Britanie, cu sediul în Bristol, începând la British School of Business and Media. We are very delighted for the fact that we had you here today as our guests. Look in the camera. Kindly ask you to give a short message to those students who are thinking about coming to our programs of study. First of all, to the British School of Business and Media, and why not to the University of West England you represent from Bristol. Okay, well, I'd just like to say thank you for spending the time to listen to the interview, and I do hope that you're interested in studying in the UK, be it for 3 years or be it to join us in the final year. You're more than welcome to get in touch with us direct with the British School, also with our other partners. So we have Centre Office. You can also get in direct touch with the university and with myself. Pentru faptul că ați urmărit și că veți urmări cu interes această emisiune și suntem foarte nerăbdători ca să vă avem ca și studenți atât în Marea Britanie cât și pentru început aici în România la Brașov la British School of Business and Media. Noi vă așteptăm cu brațele deschise. Let's say see you soon! La revedere! La revedere! Iată ce română curată are invitata mea de astăzi. Deci pentru toate celelalte informații tehnice vă puteți adresa doamnelor, domnișoarelor și domnilor care ați urmărit această emisiune, reprezentanților din Brașov, ai British School of Business and Media, aici de față Gheții Gellert, PR manager la această instituție. Mulțumim mult Lorraine Kirby, reprezentanta unei instituții prestigioase de învățământ din Marea Britanie. Ați auzit cifrele, performanțele sunt cele care vorbesc. Din păcate, nicio universitate din România nici nu visează deocamdată să se apropie de această poziție fruntașă pe care Universitatea de Vest din Bristol o are în acest moment în peisajul academic al lumii. Suntem onorați de prezența oaspeților noștri de astăzi. Vă mulțumesc încă o dată pentru participarea la Mix Actual. Ne-am auzit și la Radio Brașov, ne-am văzut pe Mix TV. Onelia Pescaru sunt. O seară excelentă tuturor și nu uitați, cei care sunteți acum în pragul unei alegeri importante pentru viitorul dumneavoastră, voi care sunteți părinți și vă puteți ajuta copiii să ia o decizie, luați în considerare această opțiune care sună atât de promițător. Numai bine!